Și acum vom face niște skyblock pentru că ne permite. Haide, deci, haide să facem. Bine, bun început. Troll! Deci un început. Nu ne băgați în seamă. Bun, deci gata, Gata. să jucăm serios. Deci, Încep. întâi trebuie să spargem. Iau lemnul. Nu, stai să nu cadă lemn. Nu cade. A căzut. A căzut. A căzut lemnul. Bine, gata. Așa, și tu pune cactusul ăla frumos acum. Un cactus? Avem wood. Mr. Wolf, plantează acolo. Chiar merge? Așa. Perfect, deci ia lemnul ăla frumos. Și acum să ne pice căpăcel ceva. De întrebare, tu faci ceva? Eu fac multe. Bă, nu pică niciunul. Bă, trebuie să pice, ce naiba. Niciunul. Fac generatorul de cobblestone. Îl știi? Da, știu. Dar nevoie de dărcăluță. N-a picat nimica? Băi, băi, deci dacă nu pică... Am dus noi. Ei mod. Da. Ei mod. Mă, cum pun pe pauză? Serios. Bine, e ciudat. Gata, stai un pic. Sorry dacă îmi pun pe game mode. Adică cum... Nu, stai mă, Dacă- că m-am pus eu pe game mod. Stai. Îmi dau eu unul. Îmi dau unul, da? Ok, ok. Doamne, scuzați, dar totuși... Deci n-am avut noroc. Auci, cactusul ăla e cam periculos. Stai bă, că am uitat. Trebuie să punem... Trebuie să-l punem pe Sandu mai aici. My God, Sandu. Bun. Băi, deci dacă... Oh! De unde e ăla? Bă, deci fără Stai că glume l omor de-astea. acum. Stai că dau cu rău. Să dureze mai mult. Unde? L-a omorât pe ăla? Știi și eu că se pronunță Sandu, dar am spus Sandu. Te-ai prins? Gata, gata. Vine de la Sandu, lol. Te-ai prins, te-ai prins, te-ai Gata, prins. gata. Bă, a avut pepenele. Bă, fără glume de-astea proasti. Nu vezi ce se întâmplă? Se întâmplă numai crime. Gata, mă. Unde pun ăsta? Stai să sparg și ăsta lemnul ăsta. Mamă, dar am început bine. Știu, băi, deci așa se începe. Foam crafting. Așa, direct cu creativ. Stai că fac eu. Păi direct cu creativ, așa se face. Și tu ești o găină foarte... Foarte, Mecheră. foarte găiun... Ați făcut generatorul? Da? Mai avem nevoie de cineva ca... Adică fă un crafting și pune piche... Adică fă un pickaxe să spargi. Da, acum. Gata, am luat pepeneleleșu. Pepeneleleșu. Înțelegi ce vreau să spun? Pepeneleleșu. Unde pun craft? What? Ăla a fost Unde un pun craft? frame drop, dar mă rog. Unde pun crafting-ul, bă? Pune-l aici. Uite, uite aici. Uite aici ca să se vadă șmecher. Da, da, și după câte vedeți, el e un lup foarte frumos. Cred că e frumos. Sau dacă nu e urât, da? Nu contează. Mă dăm și mie niște lemn. Bun. Dăm niște lemn. Acum, îți dau lemn? Nu tu, mă, că tu n-ai lemn. Nu, deci dacă-l furi. Așa. Yeah. Așa, gata, am pic, mă Mă, duc să ia și tu minez. niște lemn să faci getting good. Așa, perfect. Și acum de lemn înapoi că te sparg. Ani, dați-mi-l mie. Sau băgați-l în chest. Nu, stai, uite. Pun aici pumpkin. Bă, dar tot arde. Să stea unul într-o parte. Tu stai acolo. Bă, tu ești cu creativul? Nu,
lasă-mă lava Da? că vin monștri. A, da, chiar, ai dreptate. Pot să fac așa. Să nu cădem în ea. Bă, ce faci cu... A căzut lemnul. Bă, să stea unul acolo să colecteze. Ia stai că am o idee. Mă dai lui Mr. Wolf. Niște Mai am doar 2. Hai că-ți dau 2 și îți dau și niște bețe. Da, deci, na, începuturile așa sunt, nu știu, cine știe ce, deci, contează. Mai departe o să fie mai bine. Sper. Sau dacă nu o să fim toate episoadele cam așa, că la cât avansăm noi, cam toate episoadele o să fim așa. Bă! Bă! Așa. Ce mă? Ăla vorbește urâte. Ce mă? Bă, Ăla vorbește despre personalitatea lui. gata mă, mi-a venit o idee. Bă, ia stai. Ce? Mi-a mai venit o idee. Glumea, mă. Dă-te mă de aici. Wolf. Wolf. Wolf, Wolf, Scuze. Wolf, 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 Wolf. Stați, Ce facem mă așa? uite, ăsta fac o eu? să fie intro-ul nostru. Uite, scrie frumos. În fața lui. Ia, stai nemișcat. Bă, Stai nemișcat. Ia. Așa, perfect, gata. Am văzut intro. Dăm cobblestone-ul. am doar 5 și am nevoie să fac o șmecherie. Dă cobblestone-ul. Bă! Taci mă. Nu cred că e Eu ce fac? Ia 2. ok. Vrei 2? Da, vreau 2. Mie îmi place 2. Bă, zi lui Mr. Wolf să nu mai fie kamikaze. What? A, nu merge. Stai, mai încerc una. Nu mă las. Cum se făcea? Pune aici un lemn. Bă, nu mai da. Pune aici un lemn. Nu, deasupra. Așa. Stai un pic. Așa. Acum ar sparge lemnul la loc. Alea 2 bucăți de lemn, sparge-le la loc și alegi și pune un dirt. Hai. Ce Lavă! Q! Le-ați luat? Bă, nu mai știu cum se face. am luat eu. Șmecheria nu... trebuie cu un cub mai sus sau ceva de genul. Știi ceva? Nu mă interesează, eu o strâng. Băi, nu uite cum... Cobblestone-ul meu! N-am luat nimic. Na. Bă, ăsta e handicapat! Nu mai extinde așa mult. Unde e? Unde e? Chiar Unde m-am e? pierdut pe penele. Deci, uite, episodul ăsta o să se numească Cum să pierzi pepenașul. Pepenenașul. Ioi, că sunt în spatele lui. Nu, serios, deci numele o să fie Cum să pierzi un pepene. Deci, pur și simplu. Pace, mă! Pace! Asta a fost pacea să fie cu tine. Noi nu uităm ca proști unul la altul. Păi așa se face. Deci dacă toate episoadele o să fie așa, o să fie... Deci o să fie foarte... Uită-te în spatele tău. Oh my god. Bă, care dă, mă? Pacea să fie cu tine. Bă, care? Care-i, mă? Bă, Cactus. că scoate totul din inventar. Bă, ce faci? Nu a căzut stapling-ul. Am dat în stapling și a căzut.
Da, deci episodul o să fie nebunie totală. Ba Că nu, n-a nu poți să căzut, faci n-a căzut. skyblock. E imposibil să faci skyblock. Băi, deci Dă-mi și mie o sabie. episodul ăsta Dă-mi o și să mie fie cabel. scurt. Și cum o să... Deci canalul ăsta de-abia... Adică e nou, deci... O să mai băgăm jocuri și chestii, da. Mă rog, asta cred că a fost mai mult o nebunie. Că skyblock n-a fost nici măcar 50%. Cred că vreo 20%. Hai mă, stai ce mai facem videoclipuri. Bun, deci Dă-mi și mulțumim mie- că ne-ați urmărit. Acum gata? Păi da, mă, 10 minute. Așa, hai, acum să Da, facem da. sfârșitul. Uite, deci, ține, Bine. lasă capul așa. Unde ne uităm? Ia, stai. Deci, nu, deci uite la mine, mă, cum erai. Stai. Deci, E și o găina. Bă, ce ai în inventar?